Aglomerația de pe străzi, graba care caracterizează fiecare conducător auto și infrastructura deficitară sunt toate premise pentru o posibilă catastrofă. Iată de ce un scaun de mașină nu trebuie privit ca pe un moft, ci ca pe o investiție în siguranța copiilor noștri. Denis Turcanu, directorul unei școli auto din capitală, este aici să ne spună care sunt criteriile de alegere a unui scaun auto pentru bebeluși sau copii. Domnule Turcanu, bine ați venit. Bine v-am găsit. În primul rând aș vrea să menționăm și să-i anunțăm pe cei care poate încă nu știu că suntem obligați prin lege să avem un scaun pentru copii în automobil, dacă avem copii, dacă transportăm copii. Și această lege a devenit mai populară în ultimii, să zicem așa, 10 ani, dacă nu mă înșel, 10-15 ani, pentru că în copilăria mea nu prea erau scaune. Da, vreau să menționez că legea, pe lângă faptul că a devenit populară, este obligatorie. Deja de mult timp în lumea civilizată, dacă vorbim despre regiunea noastră, Uniunea Europeană, în Uniunea Europeană deja de mulți, mulți ani, este obligatorie și este, spunem, în continuă dezvoltare și se aplică diferite regulamente care vin cu anumite îmbunătățiri pentru, iată, aceste sisteme. Este corect să le numim sisteme de reținere a copilului, așa, fiindcă ele sunt de mai multe tipuri și atunci când vorbim despre criteriile cu care, de exemplu, mergem noi deja să alegem un scaun sau un sistem de reținere pentru copil, trebuie să luăm în calcul trei factori. Primul este copilul, și anume, care este greutatea și talia acelui copil. Doi, vehiculul sau autovehiculele pe care le vom folosi atunci când transportăm acel copil. Și trei, comoditatea sau siguranța acelui scaun. Deci astea ar trebui să fie trei cele mai importante criterii și aici ar fi bine ca criteriul cu care merg majoritatea părinților să-și procure un scaun, și anume valoarea acelui scaun, să fie lăsat undeva pe ultimul loc. Trebuie să înțelegem că acest scaun, aceste sisteme de reținere, vor fi folosite nu ocazional, o dată sau de două ori, dar pe parcursul a mai multor ani. Dacă e să ne să discutăm un pic despre primul criteriu, atunci când alegem un scaun, până la ce vârstă trebuie să stea copilul în scaun? De la ce vârstă e normal deja să stea singur el în scaun? Și dacă acest scaun este adaptat la orice tip de vârstă? Exact. Deci, conform regulamentului circulației rutiere a Republicii Moldova, copiii până la vârsta de 12 ani trebuie să fie transportați în sisteme adaptate pentru talia, da, și greutatea lor. Eu, sau ăsta este punctul meu de vedere, nu sunt întru totul de acord cu acest criteriu și mai mult sunt adeptul unor bune practici europene, care iau în calcul, nu vârsta, dar talia, înălțimea copilului. Asta e, că la 12 ani... Corect. Sunt, dacă să luăm în calcul că, de exemplu, la 10 ani, unii copii deja corespund tuturor criteriilor de înălțime, de exemplu, sau talie, pentru a fi transportați în automobil folosind centurile de siguranță clasice. Deci, în acel caz, copilul deja poate de sine stătător să stea pe bancheta din spate, respectiv spatele să fie rezemat 100% de banchetă, da, de spătar, iar genunchii să aibă o poziție naturală, astfel încât talpa piciorului să fie tot 100% pe podea. Iată, în acest caz, copilul poate fi transportat, iar condiția cea mai importantă în cazul transportării copiilor este anume reținerea prin acele centuri de siguranță, cu ajutorul acelor centuri, la nivelul umăr-bazin. Iată, eu totuși sunt adeptul acestor idei și acestor regulamente care sunt aplicate în majoritatea țărilor europene. La noi, până în ziua de astăzi, totuși, conform regulamentului, copiii până la 12 ani. De asemenea, trebuie să luăm în calcul unele diferențe și întotdeauna iau ca exemplu iarăși Uniunea Europeană în cazul transportării copiilor pe bancheta din față a autoturismului. Da. Fiindcă anume autoturismul este cel mai popular mijloc de transport
de transportare a copiilor, da? Fiindcă deseori copiii sunt transportați de părinți. Da, observăm asta în ambuteiajele matinale. În ambuteiaje și lucrul ăsta este grav, deoarece eu presupun că anume din necunoaștere, mulți părinți amplasează acel scaun sau scoică, anume pe bancheta din față, ceea deci, ce... este ilegal. Ceea ce este ilegal. Deci, așa, conform regulamentului circulației rutiere a Republicii Moldova, lucrul ăsta este ilegal. Însă, eu sunt ferm convins că acest lucru trebuie să fie modificat, schimbat, deoarece, cel puțin pentru prima categorie de vârstă, atunci când copiii sunt transportați în așa numitele scoici, să fie permisă transportarea acelui copil pe bancheta din față, așa cum este normal și este permis în Uniunea Europeană. Doar că, în acest caz, părinții trebuie să respecte iarăși niște reguli specifice, cu atât mai mult că acest lucru este posibil și este sigur, deoarece producătorii auto, deja de mulți, mulți ani, de zeci de ani, au fost obligați să proiecteze sistemul airbag a automobilului, astfel încât airbagul care se află în panoul de bord să poată să fie deconectat. La autovehiculele, spunem așa, din clasa premium, da, ceva mai scumpe, acest lucru nici nu trebuie să fie făcut fizic cu cheia, dar se face automat, deoarece scaunul pasagerului din dreapta este înzestrat cu un senzor, așa, care va calcula greutatea pasagerului din dreapta, astfel încât, dacă greutatea nu depășește 30, de exemplu, de kilograme, va fi deconectat automat airbag-ul și conducătorul ușor va observa această informație pe bord, passenger airbag off. Da, deci nici nu este nevoie. De ce este important să fie implementată această modificare? Deoarece, în cele mai multe cazuri, copiii cu vârsta de până la 6 luni transportați în scoici, datorită legislației în vigoare, acei părinți, dar deseori mame, sunt nevoiți să-i plaseze pe bancheta din spate. Da. Ceea ce face incomodă observarea copilului pe toată durata călătoriei. Iar lucrul ăsta este normal și natural, este un instinct de părinte să privești întotdeauna peste umărul drept. Și asta ar putea duce la un risc de accident. Și asta duce la acel risc și producerea accidentelor. Domnul că nu pot să nu vă întreb care este diferența între scaunul acesta mare și ăsta micuț? Pentru că am și eu două și să știu cum să le folosesc corect. Deci, conform standardelor internaționale și în acest sens trebuie să înțelegem că există zona europeană, zona asiatică, Australia, America de Nord și America Latină. Deci, conform noi ne orientăm spre spațiul european, dar să știți că practic toate standardele internaționale au lucruri în comun. Majoritatea chestiilor, dar standardelor sunt în comun și ce este comun pentru tot globul pământesc este că scaunele sau sistemele de reținere, mai corect, sunt divizate în anumite categorii care iau în calcul greutatea corporală a copilului. Deci să înțeleg că ăsta mic este pentru copilașii mai mășcați, deja mai mari. Da, se permite în cazul în care copilul deja a atins o înălțime anumită, da, și iarăși aici legislațiile naționale diferă. 125, 135, 145 de centimetri să fie amplasat pe o astfel de pernuță de înălțare, da? Această pernuță se instalează pe bancheta din spate, pe scaunul pasagerului, astfel încât, datorită acestei înălțări, poate fi aplicată centura de siguranță, astfel încât ea să fie amplasată în regiunea umăr-bazin, așa cum este la un matur. Și atât, în astfel de condiții, acest copil poate fi transportat. Atenție! Ceea ce indică producătorii, da, în manualul de utilizare sau în acele broșuri, da, cu privire la producția dumnealor. Deci, dumnealor vor indica masa corporală, da, a copilului și alături vârsta. Doar că vârsta trebuie să fie interpretată, trebuie să interpretăm corect acele cifre, este aproximativă. Copiii sunt diferiți, se dezvoltă diferit, de aceea totuși trebuie să ne orientăm la care este masa copilului, iar cu implementarea noilor regulamente, cum ar fi regulamentul R129 IFAST, îl mai numesc în Europa,
ne vom orienta doar după care este înălțimea copilului. Am înțeles. Oferta pe piață este destul de variată, de aceea părinții sau cei care vor să cumpere un scaun pentru copil ar trebui să țină cont de niște factori. Dar haideți să recapitulăm. Ce trebuie să conțină un scaun pentru copil, așa, unul calitativ și să întrunească toate cerințele și europene și mondiale. Deci, este mult de vorbit la acest capitol, dar eu, sau sfatul meu pentru toți părinții, este să consulte întotdeauna eticheta care se află pe partea din spate a acestui scaun. Eu îmi să-mi permit să întorc acest scaun, așa, și dumneavoastră o să observați aici, iată așa, o etichetă. Deci, nu ne orientăm la cât de frumos este acel scaun. Haideți să o arătăm și telespectatorilor. Cât de frumos este, vorba de eticheta aceasta, este acest scaun, da? Ce culori frumoase are sau careva forme așa mai interesante, da? Un design. Deci ne orientăm în primul rând și verificăm care este eticheta amplasată pe acest scaun. În acest caz, observați, culoarea etichetei este oranj, este de fapt culoarea acelor etichete care demonstrează că acest scaun a fost omologat și este certificat de Uniunea Europeană și mai corect spus de către o organizație notorie din Suedia care a permis utilizarea acestui scaun și mai departe informațiile care se conțin în acea etichetă, de exemplu, aici ne indică că acest scaun este universal. Deci există trei tipuri: universal, semi-universal și specific. Deci acest scaun poate fi folosit în oricare tip de autoturism, doar că aici, deși el este recomandat să fie folosit în orice tip de autoturisme, ar fi bine, atunci când procurați acest scaun, să încercați acest scaun, să-l poziționați pe bancheta din spate a autovehicului. Fiindcă există anumite, spunem așa, cerințe pentru diferite vehicule. Sunt diferite clase de vehicule și s-ar putea ca acest scaun să fie puțin mai mare decât vă doriți. Da? Sau să nu întrunească criteriile deja care le puneți dumneavoastră cu privire la confort sau la chiar greutatea acelui scaun. Deci este universal. Mai departe, ceea ce am observat eu, așa, este, observați, iată acel regulament care este aici, corespunde regulamentului european R44, care a fost implementat încă din anul 2008. Deci ultimele cifre 0403 corespund acestui regulament. În Uniunea Europeană, regulamentul sau standardele care sunt impuse de acest regulament R44, dar 0102 deja nu sunt permise pentru exploatare. La noi lucrurile astea nu sunt prevăzute de lege, da? Dar vă spun, deci în primul rând, deci deja faptul că acest scaun a fost omologat de o astfel de organizație care se ocupă de testarea scaunelor ne permite să considerăm acest scaun suficient de sigur. Mai departe, deja sunt și alte criterii importante, cum ar fi, de exemplu, iată categoria acestui scaun. 0,18 kg, ceea ce înseamnă că acest scaun poate fi folosit pentru copiii începând noi născuți până la 18 kg. 18 Dar vreau să vă întreb, domnul Țurcanu, dacă scaunele pentru copii au termen de valabilitate. Desigur, fiecare producător, inclusiv aici mai jos, trebuie să indice termenul de valabilitate a acelui scaun. El diferă de la producător la producător, dar în mediu este de 7-8 ani. Domnule Țurcanu, într-adevăr, o informație foarte utilă pentru părinți în special. Noi vă mulțumim că ați acceptat invitația noastră, iar voi, dragi prieteni, atunci când mergeți să cumpărați un scaun, este exact ca și atunci când îți iei o pereche de încălțăminte. Trebuie să-l probați, trebuie să-l plasați în mașină, să vedeți dacă vă convine și în primul rând atrageți atenția la acest sticker de culoare portocalie care trebuie să fie pe spatele scaunului, plus și la termenul de valabilitate. Vă mai așteptăm la noi cu alte informații utile și vă mulțumesc încă o dată. Mulțumesc!